Ce se întâmplă la Dinamo? Pentru că tu, fiind jucător legendar al clubului, mă gândesc că mai ai contacte, mai vorbești cu suporteri, cu oamenii de acolo. Sunt dispăruți toți, n-au bani nici măcar să plătească deplasarea de la Ovidiu. Îmi pare rău să aud lucrurile astea. Nu știu dacă sunt adevărate, că eu nu mai am contact cu nimeni din cadrul clubului de acolo. Ce citesc pe la voi prin presă și ce mai comentez și eu cu suporterii. Da. Este păcat, pentru că era un proiect care începuse frumos, să zic așa, cu jucători buni, sigur. Dinamo se află o poziție acum datorită unei conjuncturi. Lotul lui Dinamo nu este de poziția acestui lot, dar se pare că aceste probleme care nu se mai termină trag în spate și echipa și staful tehnic, pentru că am văzut și Cosmin este dezamăgit. Da. Nu știe nici el ce să mai creadă. Da, nu e bine. Nu ce e ar bine. Fi de făcut, Florin, ca să se rezolve? Se vorbește despre Colonel Țălnar că ar avea un român dispus să împrumute clubul cu 2 milioane de euro în schimbul acțiunilor. Îmi pare rău pentru Nea Cornel, că el a fost practic cel care a garantat și care a crezut foarte mult în acești oameni, dar cine știe? Să vedem. Pe de altă parte, cred că e destul de greu cu momentul de față cineva să vină și doar să împrumute clubul Dinamo. Și nu cred că asta este chestiunea cea mai sănătoasă. Aici e clar că este vorba de un investitor puternic care să facă o infuzie de capital, datoriile sunt foarte mari, apar în fiecare zi lucruri ascunse, ceea ce nu este în regulă. Da. Înseamnă că atunci când au preluat clubul, ei n-au făcut un audit foarte, foarte serios sau cine a fost în cadrul clubului nu i-a anunțat de ce cumpără sau ce iau. Da. Și atunci, asigur că tot timpul apărând aceste datorii, e greu. Bulgările ăsta când pleacă și se rostogolește, e greu să-l oprești după aceea.